Una dintre cele mai cerute lucrări de mentenanță pe care clienții ni le cer în această perioadă a anului este igienizarea sistemului de apă curată din autorulotă. Astăzi vom discuta puțin pe această temă și vă voi arăta ce se folosește și care este rezultatul. Salut! Bine ai venit pe vlogul cu rulote. Nu uita să dai like, share și subscribe și vei fi notificat de fiecare dată când voi încărca un nou video. De ce este nevoie de o igienizare a sistemului de apă? Pe parcursul folosirii, umplem rezervorul cu apă curată, iar aceasta rămâne acolo mai multe zile. Să nu uităm că este un mediu fără lumină, fără aer prea mult și de foarte multe ori am plasat în vecinătatea tubulaturii care conduce aerul cald pentru încălzirea autorulotei. Deci este și un mediu cald. Când avem umezeală, întuneric și căldură, este un mediu propice pentru dezvoltarea diferitelor bacterii. Aceste bacterii ajung să se dezvolte și să se reproducă în rezervorul de apă și prin intermediul sistemului de distribuție al apei, practic contaminează tot acest sistem. Acesta este motivul pentru care foarte mulți recomandă a nu se folosi apa din rezervorul de apă curată al autorulotei pentru băut sau pentru gătit. Însă, cu o tratare corespunzătoare și periodică, aceste neajunsuri pot fi eliminate și practic apa poate fi folosită pentru orice. O altă problemă atunci când discutăm de sistemul de apă curată al autorulotei sau al rulotei este calcarul. Calcarul și conținutul de alte minerale practic dă duritatea apei respective. Această duritate se măsoară în grade germane și diferă de la sursă la sursă. În unele campinguri am întâlnit apă cu o duritate mică, dar am întâlnit și locuri în care duritatea apei era foarte mare. Și acest lucru îl observăm în special pe paharele transparente. După ce le-am spălat, rămân acele urme ca și cum nu ar fi spălate bine, dar ele sunt spălate bine, numai că acest calcar și substanțele minerale dizolvate în apă se depun. Din acest motiv, odată cu igienizarea sistemului de apă, se face și o decalcifiere. Există numeroase kituri ready to use în magazinele de profil, însă de multe ori acestea nu sunt foarte performante, deoarece sunt gândite să fie folosite de utilizatorul final. Substanțele care se folosesc sunt substanțe chimice cu un regim special și în momentul în care le folosești trebuie să știi ce faci. Ele nu pot fi folosite oricum, au un regim de gestionare special. Mai mult decât atât, se folosesc unele substanțe bicomponente care fac o reacție chimică în momentul în care componentele se amestecă și degajă anumite gaze, iar aceste gaze sunt toxice pentru om. Rolul lor este să omoare acele bacterii, însă după ce și-au făcut treaba și sistemul este limpezit, rezidurile sunt absente, deci practic nu mai are nicio influență asupra noastră. Dar, repet, o curățare profesională se face cu substanțe profesionale de către persoane special instruite să facă acest lucru. Acum vă voi vorbi puțin despre aceste substanțe, vă voi spune cam ce face fiecare și de ce este bine să le folosim. O primă substanță este cea pentru decalcifiere. După cum vă spuneam, în apă există numeroase substanțe minerale, dintre care cel mai frecvent și cel care creează cele mai multe probleme este calcarul. Aceste substanțe se depun pe rezervor, pe conductele de distribuție, în boiler, mai ales că acolo discutăm și de o încălzire și practic reacția chimică cu calcarul din apă este mai rapidă și mai puternică. Dacă ați folosit vreodată un boiler electric în regim casnic, știți probabil că are o rezistență pe care se depune calcar. Această rezistență se curăță din timp în timp pentru că acest calcar ajunge să funcționeze ca un izolator între sursa de căldură și apă și practic eficiența boilerului respectiv scade. De asemenea, decalcifierea sau eliminarea calcarului ajută și bateriile, robineții, pentru că acestea au de multe ori niște cartușe cu niște garnituri foarte fine care închid apa, iar dacă acest calcar se depune, bateriile nu mai închid bine și încep să curgă, iar în timp să se defecteze. Așadar, primul pas este să folosim o soluție pentru îndepărtarea calcarului.
Această soluție este pe bază de acid, un acid slab, care neutralizează acest calcar și îl dizolvă, iar prin eliminarea apei folosite în procesul de curățare, eliminăm și acest calcar. De multe ori când facem o curățare profesională de acest gen, proprietarul este uimit de cantitatea de rezidu calcaros care se elimină din rezervorul lui. Este efectiv ca un lapte. Această substanță se folosește cu o cantitate de apă și se lasă să acționeze aproximativ 2 ore. A doua substanță pe care o folosim este de fapt bicomponentă, componenta A și componenta B. Este o substanță pe bază de dioxid de clor și alte chimicale. În momentul în care cele două componente se combină, intervine o reacție chimică, iar produsul emană un gaz care este toxic pentru microorganisme. De aceea, foarte multă lume ne întreabă de ce nu ai umplut rezervorul cu substanța de curățare. Nu trebuie umplut rezervorul. Este suficient să ai 10-20 de litri de apă cu această substanță în rezervor, pentru că se degajă acele gaze care au rolul de a dezinfecta și de a steriliza rezervorul. Practic, aceste substanțe elimină bacteriile nedorite și biofilmul, acele microalge care pot să apară în rezervor. Așadar, prin folosirea acestor substanțe, odată eliminăm calcarul depus pe rezervor și pe întreg sistemul de apă și mai apoi eliminăm bacteriile nedorite și biofilmul, acea poșghiță de microorganisme, de alge, acea mâzgă. Odată ce am făcut această curățare, opțional se poate folosi o placă cu argint. Practic este o placă cu un material special care emană ioni de argint. Probabil știți, la țară, bunica, dacă avea o linguriță de argint, o punea în apă ca să nu se strice apa. De ce acest lucru? Pentru că acea linguriță emana ioni de argint. Acești ioni au proprietăți antibacteriene și practic apa care este tratată în mod permanent cu ioni de argint poate să stea proaspătă până la 6 luni. În felul acesta, apa din rezervorul autorulotei va fi permanent proaspătă. Această placă se pune în rezervorul de apă proaspătă și este activă până la 12 luni. Iată așadar ce se folosește la o curățare profesională a sistemului de apă dintr-o autorulotă. Când trebuie făcută această curățare? Ei bine, dacă ai autorulota sau rulota ta, eu recomand să faci asta o dată pe an. Iar dacă știi că ai alimentat din surse de apă nesigure, de exemplu ai fost undeva off-camping și ai pus apă de la un izvor, nu știi ce fel de apă era acolo, nu era tratată precum apa de la rețea, atunci se recomandă chiar și de 2 ori pe an acest tratament. Apoi, dacă ți-ai cumpărat o autorulotă sau o rulotă la mâna a doua, recomand din suflet să faci această curățare. Nu știi cine a folosit-o, cum a folosit-o, cât a stat apa aceea în rezervor, de unde a alimentat. Până la urmă discutăm de o investiție în sănătatea noastră, pentru că nu vrem să ne îmbolnăvim, să ne trezim cu tot felul de enterocolite sau alte minuni generate de bacteriile și microorganismele care s-au dezvoltat în rezervorul de apă. Apoi, bineînțeles, în cazul firmelor de închirieri, aceste tratamente sunt, din punctul meu de vedere, obligatorii. La noi nu este reglementat acest domeniu, dar în străinătate, companiile de închiriere autorulote sunt obligate să facă aceste tratamente și, în eventualitatea unui control, să prezinte un certificat care atestă acest lucru. Din fericire, și la noi proprietarii de autorulote de închiriat au început să înțeleagă că respectul pe care îl acordă clientului lor face parte dintr-un serviciu de calitate și foarte mulți apelează la noi pentru aceste igienizări, pentru aceste curățări ale sistemului de apă. Cam atât cu vorbăria. O să și fac acum o curățare la un rezervor de autorulotă, o să filmăm și o să puteți să vedeți și practic cum se folosesc aceste soluții.